dracu. Gary, dă-mi pumn. Gary, dă-mi pumn. Cartele la de la oraș. Aruncă pe jos lanțul ăsta, clown, cercei. Telefon, stație. Mai repede. Hai, da, mă. Aruncă, mă, cercei cu lanțul, vezi? Cercei, lanțul, hai mai repede. Jos, pe nu faci nimeni probleme. Nicio haidă de hiene. Nu mi s-a să-mi luați trofeu. Aruncă pe jos pistolul ăsta și shotgun-ul ăsta. Bandajele și seringile. Căutați în portbagaj. Mai deschide portbagajul. Deschide portbagajul. Deschide portbagajul la băieți. Ușor. Hai mai repede, pasă alergător. M-am născut să fac deraj. Sunteți prada leului și v-am pus popele în cui. Și de aici îmi dai inelul. Nu face nimeni probleme. Nicio haidă de hiene. Nu puteți să-mi luați trofeu. Nu vreți să supărați leu. Nu face nimeni probleme. Nicio haidă de hiene. Nu visați să-mi luați trofeu. Nu vreți să supărați leu. Gata, e luare. Hai la undeva. Dă-te, mă, jos cu familia în gură. Dă-te, mă, jos. Dă-te jos. Hai, mă, să-i facem că la aia. Ăsta dă pe stație, mă, ăsta dă pe stație. Nu face nimeni probleme. Nicio haidă de hiene. Bodycam pe jos, telefon, stație. Nu vreți să supărați leu. Nu face nimeni probleme. Nicio haidă de hiene. Nu puteți să luați trofeu. Nu vreți să supărați leu.